venea? Uitați-vă la omul beat. E beat, dragă. Uitați-vă la omul drogat. Asta e pentru fanii mei. Uitați-vă la un om drogat. E drogat ăsta. Rău de tot. Uitați-vă, Uitați cum merge, bă. uitați-vă cum merge. Mi-a zis și putul vreau. Când ne-a văzut. Uitați-vă la el. Ne, mergem noi. Ne, stau aici. Nu. Asta e pentru fanii mei. Nu vorbiți. Uitați-vă la omul drogat. Omul super drogat. Omul super drogat. Asta a fost pentru fanii mei. Asta e tot pentru ziua de azi. La revedere!